Salutare tuturor, bine ați revenit la un nou video. Astăzi mergem să facem niște cumpărături. Avem de ridicat o comandă de la Motomus. Sunt destul de aproape de ei, au magazin aici pe centură, zona Chitila Mogoșaia. Și apoi vreau să ajung până în Crângaș la un alt magazin de echipament Moto Emotion. Foarte pasional acest nume. Și vreau de acolo să iau o pereche nouă de mănuși pentru vară. N-au nimic astea, însă aș vrea unele să aibă și acele slidere în palmă. Astea nu au. Mulțumesc. Și asta o să rămână pentru pasageri și pe acelea le voi purta eu. Se vede că e ora de ieșire din oraș, ora 5 și deja e destul de aglomerat pe aici. Voi lua pe o mică rută ocolitoare, nu mă voi duce până pe la centură, mai evit din traficul ăsta. Să merg până la centură, să urc pe centură, să mă duc spre Mogoșaia, să întorc. O iau pe aici frumos, pe sub centură practic. Și e ceva mai rapid, chiar dacă drumul nu e cel mai bun. Ar trebui să fie mai rapid. Și chiar dacă nu e mai rapid, măcar scap de grija celor din trafic. Că aici maxim un câine mă omoară sau mă dă jos. E ok. Dar ce asfalt au pus pe aici? Erau niște gropane înainte de... Nu intrai nici pe jos. Bine. Totuși. În limita bunului simț. Nici nu mă așteptam să fie tot asfaltat. Ăuleu, grivei. Mă lași în pace, dar eu nu-ți fac nimic. Suntem prietenoși amândoi, bravo. Uite, data viitoare îți aduc un os. Dai pes. Ce vorbești, mă? Cine are, mă, nevoie de Africa Twin? Marius. Uite. N-ai, mă, nicio treabă. Dai pe 100.000 de euro pe un Africa Twin și asta la 2000 de euro să faci același lucru. Ok. Am luat, ridicat comanda de la Motomus, acea protecție de spate. A trebuit să pierd puțin timp pe aici pentru că am comandat mărimea greșită, era mult prea mare pentru geaca asta. Era o protecție, cred că mi-ajungea până la șa. Era mult prea mare și a trebuit să caut pe acolo una să se potrivească. Am găsit fix aceeași protecție, dar o mărime mai mică, doar că a durat ceva returul. Și într-un final am reușit să o iau. Chiar dacă era o diferență de preț și mai trebuia să mai iau eu ceva pe lângă. Aia să fie problema. Acum o să trebuiască să mă opresc pe undeva, să văd pe unde zice Mr. Waze, care ar fi cel mai... cum s-a auzit. Să vedem pe unde zice Mr. Waze că ar fi cel mai scurt drum să ajung în Crângaș la ora asta. Și voi
voi reveni. Ok, pare că o luăm pe la podul Constanța și mergem direct prin Crângaș. De dimineață mi-arăta în altă parte. Trec pe Iuliu Maniu parcă, dar pare că acum e mai liber pe aici, ce să vezi, cu tot cu setare de motocicletă. Ne luăm după el, 28 de minute, sper să ajung să închide la 7, mai e cam 6. Nu e rea această protecție de spate de la Modeca, este de level 2. Nu este așa cu perforații cum o aveam pe cealaltă, aia cu care a venit geaca de la Pelstons, cea de piele. Pe aia intenționez să o las în geaca de piele și asta să rămână în geaca asta de vară de la Modeca, cu aspect de cămaș. Modeca geaca, Modeca protecția, mână în mână. Este foarte tare să zic, dar în același timp moale. Adică poți apăsa pe ea, dar cu greu. Mult mai rigidă față de ailaltă. Cea din geaca de piele este level 1, asta e level 2. Iar acum, de la Moto Emotion, vreau să iau o pereche de mănuși de vară, similare cu acestea, tot Alpine Stars. Astea sunt Copper, parcă se numesc, iar cele noi se numesc Reef 2. Și am văzut că acestea au și acel palm slider. Astea nu au așa ceva și le-aș cam vrea, pentru că într-o eventuală căzătură unde instinctiv te arunci cu mâinile în față, astea nu o să alunece prea mult și na, să nu rup încheietura. Lucru care se întâmplă foarte des la accidentele de genul. Și un bonus la aceste mănuși este că le-am găsit în culoarea tan. Sunt un fel de culoare așa de nisip, cam aceeași culoare cu ghiozdanul meu. Îmi place în general culoarea asta. În principal am descoperit-o când eram mai mic și mă jucam tot felul de jocuri, shootere, Call of Duty, etc. Și vedeai destul de des această culoare. Și mi-a rămas mie așa, îmi place culoarea, este o culoare frumoasă. Olu, Batman. Oglinzi Batman pe așa ceva n-am mai văzut. Absolut oribil. Da, pe site apare că sunt în stoc pe mărimea L, la fel ca astea, dar am zis că nu le comand ca să stau să mă frec cu că nu stau să le comand ca să mă frec cu retur sau alte chestii, așa că mai bine mă duc eu direct în magazin și le probez. Care mai spălat pe vizier. Mulțumesc de intenția bună, dar e ok, era curat. Sper că n-a ajuns pe cameră. Văleleu, ce e aici? Ne anunțăm prezența
Dă și mie o țigară. Asta o fi același? M-a făcut? Trecut pe roșu, n-are cum altfel. Ceea ce, sincer, n-ar fi surprinzător. Chestia aia nici nu cred că nu e legală. Bine, dacă e limitată la 25, asta dacă se încadrează la bicicletă, nici nu știu la ce se încadrează. Abar n-am. Tu vrei să schimbi banda? Hai, du-te. Ori o schimbi, ori nu schimbi. Ce faci? Ala, sunt 3 benzinării, una după alta. MOL, Rompetrol, Petrom. Wow. Asta e ceva gen cum sunt magazinele în mall, de ai Bershka, Pull&Bear, Stradivarius, Zara, unul după altul, așa. Ia, frate, alegeți ce vrei tu. Sunt aceleași haine, doar că prețurile sunt diferite. A cerut și ea niște rezervă, trebuia să-i fi dat mai devreme, nu mai știam când am băgat. Te-ai găsit fix la stop. Mereu faci așa. Da, aici este Moto E-Motion. Da. Din păcate nu au mănușile pe culoarea pe care o vreau eu în magazin, deci va trebui să le comand. Asta e, mi-am luat țeapă, dar măcar am apucat să probez aceeași pereche de mănuși, doar că pe altă culoare. Era ceva ediție Monster, cam oribilă, dar care mi-am făcut o idee care e faza cu ele și probabil voi rămâne la ele și le voi comanda, măcar așa mi-am confirmat că au acele slidere în palmă de plastic, ceea ce e bine. Să ajung acasă și le comand cu livrare acasă, pentru că aici nu mai vin să le ridic. Și acum ne îndreptăm ușor, ușor către casă. Să merg și la sală după. Mamă, ce m-a speriat ăsta. Fuck. Don't shoot. Aș fi vrut să plec cu ele de aici, să le am deja în mână, dar să facem, am luat-o în mână în loc să le iau în mână. Mai e și țeapă. 3, 2, 1, dăm verde. Oare am voie și eu pe acest buy box? Drumul meu favorit, nu suport șoseaua, drumul, strada, ce-o fi asta, plină de canale și gropi, absolut oribilă. Întotdeauna mi-a displăcut să o iau pe aici. Cu mașina e haos, cu asta e mai ok. Cu mașina, dacă vrei să eviți o groapă, iei alte 3.
It's a Ferrari. No, it's a shitbox. M-aș uita și de niște... Trebuia să mă fi uitat și de niște blugi moto. Tot zis de ceva timp că mă uit, că poate mi-au, că nu știu ce. Momentan pantalonii... Ce dracu să aud? Momentan pantalonii pe care am acum sunt normal și pantaloni moto i-am doar pe cei mai groși pe care îi folosesc iarna și de asta i-am și luat. Au niște straturi de căldură și impermeabile, unul impermeabil și unul de căldură, și îl folosesc doar pentru iarna când e frig sau și plouă. Și pentru vară, de exemplu, n-am niciun... Du-te, mă, pârâitoarea ta. Mi-ai spart urechile, firii al dracu, zici că ești țânțar de la noaptea la 3 dimineața. Revenind, înainte să fim întrerupți grosolan de acest țânțar roșu. Pantalonii pe care i-am de iarnă, îi folosesc doar iarna, i-am făcut eu de iarnă, nu că ar fi ei de iarnă. Că poți să scot straturile din ei și îi poți folosi și vara, doar că sunt mari și nu prea îmi plac. De adevăr, nu mai am protecțiile pentru că iau genunchiere și protecții la pșold, plus abraziune, evident, sunt dublu A. Pantalonii pe care am acum sunt minus 10A la abraziune. Sunt niște pantaloni normali. Dar blugi moto, mă mai uitasem și anul trecut și n-am găsit ceva dublu A care să-mi și placă. Eu nu știu cât de groși or fi dacă îi muri de cald vara cu ei, și asta e o întrebare bună. Cât de cât așa, sunteți trecori, nici pe jos n-ai loc aici. Oh, e ok, stai niște. Okay. Cam asta a fost cu episodul de azi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine să-mi iau mica țeapă când am găsit mănușile, dar nu e o problemă, le comandăm, vin ele acasă în 1, 2, 3, 10, 15 zile lucrătoare și o să le avem pentru când s-o face mai cald pe afară. Momentan sunt 20 de grade, e bine. Doar să nu mai plouă, cum a plouat în weekend, să avem 6 grade, în rest suntem bine. Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine, sper că v-a plăcut acest video și ne vedem în următorul episod, iar până atunci drumuri bune. Ciao!